Care să ascultăm cuvântul Domnului, pe care în această seară îl vom citi din Evanghelia după Luca, capitolul 24, începând cu versetul 13. Luca 24, versetul 13. În aceeași zi, iată, doi ucenici se duceau la un sat numit Emaus, care era la o depărtare de 60 de stadii de Ierusalim, și vorbeau între ei despre tot ce se întâmplase. Pe când vorbeau ei și se întrebau, Iisus s-a apropiat și mergea pe drum împreună cu ei. Dar ochii lor erau împiedicați să-L cunoască. El a zis, ce vorbe sunt acestea pe care le schimbați între voi pe drum? Și ei s-au oprit uitându-se triști. Drept răspuns, unul dintre ei, numit Cleopa, i-a zis, tu ești singurul străin aici în Ierusalim, de nu știi ce s-a întâmplat în el în zilele acestea? Ce? Le-a zis el. Și ei i-au răspuns, ce s-a întâmplat cu Iisus din Nazaret, care era un proroc puternic în fapte și în cuvinte, înaintea lui Dumnezeu și înaintea întregului norod? Cum preoții cei mai de seamă și mai marii noștri l-au dat să fie osândit la moarte și l-au răstignit, noi trăgeam nădejde că el este acela care va izbăvi pe Israel. Dar cu toate acestea, iată că astăzi este a treia zi de când s-au întâmplat aceste lucruri. Ba, încă niște femei de ale noastre ne-au pus în uimire. Ele s-au dus dis de dimineață la mormânt și nu i-au găsit trupul. Și au venit și au spus că ar fi văzut și o vedenie de îngeri, care ziceau că el este viu. Unii dintre cei ce erau cu noi s-au dus la mormânt și au găsit așa cum spuseseră femeile, dar pe el nu l-au văzut. Atunci Iisus le-a zis, o, nepricepuților și zăbavnici cu inima, când este vorba să credeți ce au spus prorocii, nu trebuia să sufere Hristosul aceste lucruri și să intre în slava sa? Și a început de la Moise și de la toți prorocii și le-a tâlcuit în toate scripturile ce era cu privire la el. Când s-a apropiat de satul în care mergeau, el s-a făcut că vrea să meargă mai departe. Dar ei au stăruit de el și au zis, rămâi cu noi, căci este spre seară și ziua aproape a trecut. Și a intrat să rămână cu ei. Pe când ședea la masă cu ei, a luat pâinea și după ce a rostit binecuvântarea, a frânt-o și le-a dat-o. Atunci li s-au deschis ochii și l-au cunoscut, dar el s-a făcut nevăzut dinaintea lor. Și au zis unul către altul, nu ne ardea inima noi când ne vorbea pe drum și ne deschidea scripturile? S-au sculat chiar în ceasul acela, s-au întors la Ierusalim și au găsit pe cei 11 și pe cei care erau cu ei adunați la un loc și zicând, a înviat Domnul cu adevărat și s-a arătat lui Simon. Și au istorisit ce li se întâmplase pe drum și cum l-au cunoscut la frângerea pâinii. Amin. Vă rugăm să ocupați locurile. Doi oameni se întorceau acasă, pentru că atunci când dau peste noi marele necazuri, am vrea să plecăm acasă. Vreau să vă fac o mărturisire acum, așa de Paște. Am vrut să plec acasă și am vrut să plec acasă în România. Și uneori mă întreb, oare am făcut bine că m-am oprit la Agape sau trebuia să mă duc direct în România? Văd însă că nu era timpul să mă întorc acasă, pentru că la marile dezamăgiri ale vieții am vrea să ne înducem între oameni care ne-au iubit. Am vrea să plecăm acolo unde am fost cunoscuți și acceptați, nu-i așa? Nenorocirea însă că ori de câte ori plecăm, nu mai găsim aceiași oameni și nici locurile nu mai sunt aceleași. Istoria s-a scurs fără noi. Iată doi bărbați se întorc acasă după 3 ani și jumătate de umblat cu Mântuitorul, dezamăgiți, cu toate speranțele năruite, se întorceau acasă să se apuce din nou de agricultură, probabil, sau de pescuit. Se duceau să râdă oamenii de ei, că s-au luat după năluci, se duceau niște oameni înfrânți. Dar s-a întâmplat ceva. Pe drumul acela a venit un necunoscut, care a intrat în vorbă. Ce vorbe sunt astea care îl schimbați între voi? Și ei s-au uitat triști, pentru că erau triști. Oamenii nu se uită triști că sunt veseli.
S-au uitat triști pentru că sunt triști. S-au uitat triști la el și au spus, numai tu nu înțelegi, numai tu nu știi. Culmea, era singurul care știa și știa bine și știa tot. Pentru că noi știm câte ceva, nu? Și pe parcurs, sfera asta noastră a cunoștințelor, zicea cineva, devine tot mai mică până la un punct. Și acesta devine punctul nostru de vedere. Și aveam impresia că știm câte ceva. Și ucenicii cei doi aveau impresia că știu, au fost părtași la istorie. Dar vorbeau cu cineva care nu știa parțial. Vorbeau cu cineva care nu cunoștea numai un aspect al problemelor. Cineva spune că realitatea asta din jurul nostru este așa de uriașă, că noi toți oamenii suntem un fel de orbi care pipăim un elefant. Și fiecare dintre noi dăm raportul cum este elefantul. Depinde de punctul pe care ne atingem de elefant. Unii spun că elefantul este ascuțit și lustruit așa și are un vârf. Unii spun, nu-i domnule, e ca un copac așa uriaș, noduros, pentru că prin piciorul elefantului. Să nu mai vorbesc, cei care au de-a face cu trompa au impresia că elefantul ăsta existenței e foarte acomodabil și confortabil, nu-i așa? Viața o înțelegem pe bucățele, pentru că noi suntem o mică bucată din ea. Și ucenicii îi spun, numai tu nu înțelegi și era singurul care înțelegea bine tot ce a fost. Destinul acestor oameni se schimbă într-o singură zi, dintr-o tristețe remarcabilă, dintr-un abandon a unui vis. Dintr-o dată, oamenii aceștia sunt urcați pe o culme a unei noi speranțe și capătă din partea celui înviat dintre morți o misiune veșnică. Destinul acestor oameni se schimbă brusc pentru că ei se întâlnesc cu Iisus, cu Iisus care este viu. Același lucru se va întâmpla cu mine și cu tine. Because he lives. Pentru că el trăiește. Pentru că Iisus al nostru trăiește. Aș vrea să parcurgem în această seară câteva idei despre această speranță minunată care o aduce învierea Mântuitorului și care schimbă întreaga noastră existență atunci când noi ne întâlnim cu el. Tristețea noastră se schimbă în bucurie, înfrângerile noastre se transformă în victorie, inimile noastre pline de tristețe se umple de bucurie și devenim folositori Domnului pentru că există un singur motiv, o singură rațiune. He lives, El trăiește, pentru că El trăiește, pentru că Domnul nostru este viu. Hristos a înviat, El este viu în vecii vecilor. Pentru că Iisus este viu, viața, așa cum noi o cunoaștem, merită să o trăim. Viața merită trăită pentru că Iisus Hristos este viu. Viața are valoare pentru că există înviere după ea. Ceea ce dă valoare vieții noastre este învierea pe care Hristos a adăugat-o existenței noastre. Dacă n-ar fi înviere, am fi, așa cum spunea Apostolul Pavel, cele mai nenorocite ființe de pe fața Pământului. Trăim câțiva ani, am văzut o caricatură zilele acestea absolut dureroasă și mă gândeam să o public sau să nu o public, pentru că pătrunde până în adâncul sufletului. La început este o mamă cu un cărucior, cu un copil mic, apoi sunt doi tineri sub un clar de lună, apoi sunt doi părinți cu un alt copil mic de mână. Și în final este o piatră de mormânt și unul singur stând lângă ea. Și în final sunt două pietre de mormânt. Asta ar fi toată viața noastră. Toată viața noastră. Ar fi cele mai nenorocite ființe de pe fața Pământului dacă n-ar fi înviere. Eram student, eram încă necredincios și în difuzoarele acelea care mergeau 24 de ore în căminul studențesc pentru că tovarășii voiau să ne îndoctrineze. Așa. Într-o zi unul dintre colegii mei s-a supărat pe ăia de la radio ăsta comunist care ne îndoctrina și
difuzoarele care funcționau tot timpul și spunea, măi, ăștia n-au curent destul. N-am înțeles ce vrea asta să spună. A luat două fire, le-a pus în priză și le-a dat curent la ăștia de la difuzoare. N-au mai mers difuzoarele în toate căminile studențești câteva luni de zile, că le-a dat prea mult curent. Alea mergeau la curent de joasă tensiune. Oricum ăsta, darnic fiind, i-a prăjit bine de tot. E bine, în timp ce difuzoarele astea funcționau zi și noapte, am ascultat o poezie de-a lui Eminescu. Știam pe Eminescu, i-am citit poezia, cunoșteam poezia aceea bine de tot. Dar atunci s-a întâmplat ceva miraculos cu mine. Era întrebarea aceea, vei mai suna o dulce corn pentru mine vreodată? Era întrebarea existențială. Am să mai trăiesc experiența asta frumoasă care o am acum sau nu? Am să mai trec pe aici? Am să mai exist? Era întrebarea unui om nenorocit. Pentru că dacă nu există înviere, întrebarea aceasta este absolut devastatoare. Așa cum a fost pentru sufletul meu în momentele acelea. Viața merită trăită și are valoare. Pentru că Iisus Hristos ne-a dus înviere după ea. Noi nu suntem niște animale care trăiesc și mor. Mă joc cu Charlie, un cățeluș nemaipomenit. Niciodată nu mi-am dat seama că eu am să iubesc vreun cățel, vreun câine în halul ăsta. Mă uit la el și îmi dau seama, citind în cărți, că ăsta o să trăiască între 12 și 15 ani. Și tot mă gândesc așa, mai bine, poate ne înțelegem să plecăm împreună, că dacă ăsta moare, o să-mi pare rău după el, nu? Acum, eu sunt convins că toți câinii merg în cer, este foarte clar, chestia asta de pisici, nu sunt sigur, nu? Pentru că diferența între câini și pisici asta este... Pisica, câinele spune cam așa, stăpânul ăsta îmi dă de mâncare, mă iubește, are grijă de mine, așa, trebuie să fie Dumnezeu ăsta, stăpânul ăsta al meu. Pisica zice așa, stăpânul ăsta mă iubește, îmi dă de mâncare, trebuie să fiu Dumnezeu, eu, are grijă așa mare de mine, nu? Știți bine diferența care există între cele două animale. N-am fi mai buni decât un câine sau o pisică pe fața acestui pământ dacă n-ar fi învierea lui Hristos. Știți asta? Dar ceea ce ne dă nouă valoare, ceea ce dă valoare vieții mele, pe care merită să o trăiesc, este că la capătul ei este învierea, este viața veșnică pe care mi-o dă Hristos. Dacă n-ar fi asta, aș fi încă un animal din regnul animal în acestei planete, care mă nasc fără scop, care trăiesc fără scop și care mor fără scop. Dar viața merită trăită și are valoare din pricina învierii. Viața mea face sens pentru că la capătul ei există înviere. Dacă n-ar exista înviere, dacă n-ar exista viață veșnică adusă de Hristos la Paști, viața aceasta nu ar face sens. Ce sens este să trăiești în această lume și să suferi și să nu ai ceea ce îți trebuie? Și alături de tine sunt oameni care se scaldă în bogății, care trăiesc în putere, care asupresc pe alții. Ce sens are să fii un om de treabă și un om cinstit în această lume dacă și tu plătești exact cu același preț cu care plătește Hitler sau plătește cine știe ce șef al mafiei, cine știe ce vânzător de arme, cine știe ce drug dealer de pe fața pământului? Dacă toți o sfârșim la fel și toți plătim cu aceeași monedă, ce sens are viața asta? N-ar avea niciun sens. Dar dincolo de ea este judecata divină. Este un Dumnezeu care va face dreptate. Istoria noastră cere dreptate din mâna unui Dumnezeu drept. Și la capătul existenței noastre
La înviere, Dumnezeu va face dreptate tuturor oamenilor. Va da fiecăruia ceea ce merită. Astăzi nu se întâmplă asemenea lucruri în jurul nostru. Există așa multă nedreptate și nu face sens parcă viața asta. Vezi fotografiile unora dintre noi cu lanțuri din acelea de câteva kilograme de aur la gât, cântând manele pe străzile României, umblând în mașină, cum zicea unul, ca lui Obama. Nu? Are două clase ca trenul și face ca trenul. Și are și culoarea locomotivei. Ce sens are o asemenea viață? Ce sens are asemenea viață? Dacă toți plătim la fel, viața face sens pentru că la capătul ei este înviere. La capătul ei este întâlnirea cu Hristos, Domnul. Viața noastră are semnificație. Merită să o trăiești, merită să o jertfești. Pentru că înaintea noastră, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, s-a jertfit pentru a dărui viață. Ce sens a făcut actul acela eroic a soldatului american care a sărit în fața unei mașini în plină viteză și a salvat o fetiță din Afganistan zilele astea? Ce sens avea să-ți dai viața, să lași acasă doi copii? Nu face niciun sens într-o lume fără Dumnezeu un asemenea gest. Așa-i? Este o risipă. Dar dacă în ceruri există un Dumnezeu, dacă dincolo de viața asta este înviere, este viață veșnică, atunci face sens eroismul de fiecare zi. Pentru că Iisus este viu, pentru că El este viu, putem confrunta viitorul. We can face tomorrow. Viitorul nu pare strălucit în lumea în care trăim noi, nu-i așa? Lumea vorbește despre conspirație, despre legea, despre noua ordine mondială, despre căderea dolarului, despre o nouă monedă universală, despre un guvern mondial. Lumea vorbește despre foarte multe lucruri și se pregătește pentru ele. Frați și surori, într-un asemenea viitor nu te poți duce fără înviere. Într-un asemenea viitor nu poți să pășești fără credința într-un Hristos viu în vecii vecilor. Nu te poți duce pe resursele tale să confrunți acest tomorrow, care nu este deloc roz. Dar atâta timp când avem un Dumnezeu viu în vecii vecilor, putem să confruntăm viitorul. Avem un Mântuitor viu, care stă înaintea noastră și care merge înaintea noastră în această zi de mâine. El trăiește deja în acest viitor. Ne-a promis că va fi cu noi până la sfârșit. Și iată că voi fi cu voi până la sfârșitul veacului, l-a zis El. Eu, cel viu, am să fiu cu voi. Am să-L trimit pe Mângâietorul, un alt Mângâietor, asemenea mie, pe Duhul Sfânt, care să fie în voi până la sfârșitul veacului. Hristos cel viu este cu noi până la sfârșit. Până se vor termina resursele mele, până voi îmbătrâni și se vor găta ultimele mele zile din viața asta, El este cu mine. Nu mă tem de viitor, nu mă tem de bătrânețe, nu mă tem de moarte, pentru că viitorul meu este în mâinile aceluia. He holds the future. El ține în mâna Lui viitorul. Slăvit să fie numele Domnului. El a zis să nu vi se tulbere inima, pentru că în casa Tatălui meu sunt multe locașuri. Mă duc să vă pregătesc o casă eternă, ca împreună cu mine să fiți și voi. Domnul construiește casa aceasta eternă pentru noi. Oh, I don't care dacă îmi pierd casa mea din Arizona, am una mult mai grozavă în ceruri. Nu-mi pasă unde am să termin călătoria asta în lumea asta, într-un apartament necăjit pe chirie undeva sau într-un cort. I don't care. Am o casă mare în ceruri care mă așteaptă. Ok? Am o casă mare în ceruri care mă așteaptă. Casa aceasta nu este construită de mâini omenești. Casa aceasta este construită de mâinile celui care a construit universul acesta. Credeți-mă că se pricepe.
Dacă a existat undeva confort, acolo va fi, în casa pe care El o pregătește pentru fiecare dintre noi. În al treilea rând, pentru că Iisus este viu, eu pot confrunta moartea. Spaima morții, această spaimă universală, spaimă ancestrală a ființei umane, este dintre toate fobiile, dintre toate spaimele și fricile noastre, nimic nu se poate compara cu frica de moarte. Frica de moarte. Pot să confrunt viața, dar pot să confrunt și moartea. Pentru că cel care a confruntat-o și a biruit-o este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. El a spus prin cuvântul lui, unde ți este boldul moarte? A râs de ea, moartea este înfrântă. A murit moartea în ziua învierii Mântuitorului, știți asta? Ziua de astăzi, ziua de Paște, ziua de înviere este ziua când a murit moartea. Hristos a înfrânt moartea pentru totdeauna. Moartea noastră acum este o întâlnire cu Domnul. Este sărbătoare. Este întâlnirea noastră cu Domnul nostru Iisus Hristos. Putem confrunta moartea pentru că Iisus Hristos a învins-o. Eram în România în timpul comunismului și a murit unul dintre tovarășii de la întreprindere. Și am fost obligat să particip și eu la mormântarea asta pentru că îl cunoscusem, am fost colegi. Și am participat la una dintre cele mai ciudate mormântări la care eu am fost vreodată. Bineînțeles, nu era nici în popă. Era un steag roșu și pe sicriu era unul tot roșu. Și s-au pus alături de sicriu câțiva tovarăși, câțiva colegi de-alu ăsta. S-au uitat unul la altul și a trecea vremea și nu știau ce să facă. Și unul dintre ei a scos din buzunar o foaie de hârtie și a început să citească ceva despre viața acestui om bun, tovarăș, de nădejde, cifre de plan, realizări, cincinal, fraze din acelea, care nu poți să te duci în fața morții cu lozincile astea. Nu știu dacă a durat 3 minute, că nu aveam mare lucru de spus despre realizările glorioase al lui ăsta. Și când a terminat, n-a mai fost nimeni să mai zică ceva, n-a vrut nimeni să cânte nimic, n-a vrut nimeni să mai spună nimic. Și am mai stat așa vreo 10 minute și ne-am uitat unii la alții, după care au făcut semn la cioclii aia de acolo, țăranii aceia care erau îmbrăcați în negru cu chipiu, să vină cu căruciorul să-l ducă la groapă pe tovarășul. Și ne-am pus în urma căruciorului și ne-am dus spre groapă. Era primăvară, nu știu, mie mi se pare cea mai groaznică moarte a primăvară, nu-i așa? Când totul este plin de viață, tu să mori, teribil. Am ajuns la groapă, o groapă din aceea mare, făcută de aceiași săpași români, românul care sapă groapa altuia. Au pus sicriul deasupra și iar am început să vedem, zice cine ceva și nu era nimeni să mai zică nimic. Au făcut semn la gropare, ea să vină să-l îngroape. Și atunci s-a întâmplat unul dintre cele mai neașteptate lucruri, nu m-aș fi așteptat la asta niciodată. Unul dintre groparii aceia s-a urcat pe mormanul ăla de pământ galben pe care probabil tot el l-a săpat, și a spus, mă, oameni buni, nu putem să-l înmormântăm ca pe un câine. Și a scos cușma de pe cap, chipiul ăla de pe cap, și a făcut cruce și a început să se roage, Doamne, miluiește-l, iartă-l, locul verdeață, voia să-l trimite la ceva pășun verzi pe ăsta. Dar s-a rugat, dintr-o dată a devenit preot. Pe altarul ăla de pământ de acolo era preot. Rugăciunea acelui țăran simplă și necioplită, așa cum a fost ea, fără niciun fel de pregătire, așa ad hoc, ne-a îmbunat inimile tuturora. Și parcă despărțirea aceea a fost mai normală, pentru că se ruga cineva când îl mormântau pe ăsta, nu îl mormântau ca pe un câine. Nu te poți duce în eternitate
cu un asemenea bagaj. Nu te poți duce la Dumnezeu în felul ăsta. Moartea nu mai este dușmanul nostru, este prietenul nostru, este liftul care ne ridică spre împărăția lui Dumnezeu. Și asta pentru că într-o zi ca aceasta de Paști, Hristos a înviat. Și pentru că El este viu, putem confrunta nu numai viața, nu numai ziua de mâine, ci putem confrunta moartea. Pentru că Hristos este viu, viața și eternitatea mea este sigură, este asigurată. Sfânta Scriptură vorbește despre Domnul Iisus Hristos ca pârga celor adormiți. Termenul acesta, mai ales pentru generația tânără care n-a crescut la țară, probabil sună foarte ciudat. Dar pentru noi care am crescut la țară știm foarte bine ce însemna o pârgă. Pârgă însemnau primele fructe care se coc. Erau primele prune care erau bune de mâncat. Și Doamne, cum știam, tot islazul din jurul satului, unde se coceau primele prune? Primele mere. Primele roșii pe care mama le lua din grădină. Primul castravete pe care îl mâncam în primăvară. Era ceva fantastică. Era pârga, era ceva... Prima roadă. Și spune Sfânta Scriptură că Domnul este prima roadă a învierii. El este primul înviat dintre cei mulți, dintre frații lui, dintre noi. Este înainte mergătorul nostru. Domnul ne asigură eternitatea și eternitatea noastră este sigură. Învierea Domnului Iisus Hristos dovedește eternitatea vieții. El este siguranța vieții noastre veșnice, pentru că El este viu. Because He lives, I can face tomorrow. I can face death. Pot să stau în fața morții, pot să confrunt viitorul, pot să confrunt eternitatea. Mă voi duce cu fruntea sus, pentru că El este prima roadă. El este pârga celor adormiți, primul înviat. Și ultimul lucru care vreau să-l menționez în această seară este pentru că Iisus este viu. Viața mea de rugăciune și rugăciunea noastră are un argument foarte solid. Tu nu te rogi unor moaște, așa cum menționam azi dimineață, de sfinți morți cândva în istorie. Nu ne rugăm unor dumnezei morți, nu ne rugăm unor tradiții, ci ne rugăm unui Dumnezeu viu în vecii vecilor, avem un mijlocitor înaintea Tatălui. Și numele Lui este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Și El a zis, în numele Meu să vă rugați acum. Ori de câte ori batem la poarta cerului, ori de câte ori venim la Dumnezeu în rugăciune, să-i cerem prezența și ajutorul Lui, o facem în numele Celui Înviat, în numele Celui care stă la dreapta Tatălui. Învierea Domnului Iisus Hristos validează deodată toate promisiunile Lui pe care El ni le-a făcut. Toate capătă sens și toate sunt adevărate pentru că El le-a dovedit cu învierea Lui. În această seară aș vrea să-ți aduc aminte de aceste lucruri. Hristos a înviat, El este viu, este viu în vecii vecilor. Viața merită trăită pentru că la capătul ei este înviere. Putem să confruntăm ziua de mâine, indiferent cât de grea va fi ea, indiferent cât de dificilă va fi ea, pentru că mâine eu nu sunt singur, este alături de mine Cel înviat dintre cei morți care a zis, toată puterea mi s-a dat în cer și pe pământ. Alături de mine este Cel care are puterea asupra vieții și morții, de aceea nu mă tem de moarte. Moartea este cea care mă va duce în prezența Lui. Rugăciunea mea are un argument foarte solid. Am un prieten, am un mijlocitor înaintea lui Dumnezeu, am un avocat care mijlocește pentru mine înaintea lui Dumnezeu. Numele Lui este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care este viu în vecii vecilor. De aceea, la acest Paști, aș vrea să nu uiți un lucru fundamental. El este viu. We can face tomorrow. Because He lives. Nu ne temem de viață și de moarte.
pentru că Domnul nostru trăiește și este viu în vecii vecilor. V-aș îndemna să ne ridicăm în picioare acum și să încheiem slujba de Paște în această seară cu câteva cântări care să ne sedimenteze încă o dată în suflet mesajul acesta atât de minunat: Iisus Hristos este viu.